Bună ziua sau bună seara, cum vreți acest videoclip. Astăzi o să reacționăm la Rizado și videoclipul se cheamă All These Chapters One Change cu Parade și înseamnă toate personajele care au murit, dar chapterul nu până la chapter 5. Hai să vedem. În primul chapter, ia uite aici scamin de astea. Mamă! Din popipete, mă. Ia, chapterul 1, Huggy Wuggy a murit. Ia să vedem cum. Da, cred că ăsta știu. Da, că trage cutia și după Huggy Wuggy pică. Și moare. Asta o știam și eu. Am mai văzut-o pe la alți creatori de conținut, dar ia. Mortea 2, în chapter 2, Mami Logolez. Mamă. Monstrul ăla cu mâinile lungi. Ia să vedem. Mamă, ia. Cred că o dă în aia, nu? O dă în acea chestie care stoarce, nu știu cum se cheamă. Ia. Da, ia. Vezi că este faină această moarte. Mamă, ce urât face! Să-mi dea mai tare să vedem asta. Și-a murit Mami Logolez. Și acum parcă vinea ceva. Da, o trăgea acolo. Să știți că eu nu am văzut acest videoclip. Dar am văzut acum că vine cineva și o trăgea. Prezat, o să-i dați subscribe dacă știți și voi. Ia! Miss Daylight, chapter 3. Ia haide! Hai să vedem, mă, boi! Mamă, i-a dat cu poarta aia de acolo. Asta care s-a închis acum, i-a dat în cap. Dog Day, tot în chapter 3. You're Pappy's angel. Come to save us. That they live to save. Not here. Oh no. Oh no. Leave me. Mamă! Mănâncă viermi, îi mănâncă căței ăștia mici. Și îi mănâncă. Mă, fii atent! Fii atent ce se întâmplă aici! Wow! Bang, sare! Ia să vedem ce se întâmplă. Catnap, chapter 3! Catnap! Mamă, Catnap! Ce mare este Catnap! Dar știu că e prea tare, să mă pic mai încet. Gata, e mai bine acum. Haideți, băieți, să vedem ce s-a întâmplat aici. Mamă, văd că Catnap este electrocutat. Dacă am văzut eu ceva bine acolo. Spuneți-mi în comentarii. A băgat mâna așa în gură. Și le-a sus. Ia! Oare e alt chapter acum? Da! Pianosaurus. Chapter 4. Cred că e ceva cu un pian și dinozaur. Mamă, ce horrat acest Pianosaurus! What? De cine a fost tras acolo? Wow! Mamă, ce este, mă? Sunteți zdrobit, văd. Cine e acest personaj? Chapter 4. Iar Nabi! A 7-a moarte din Puppy Playtime. Mamă, este ars! Chiar nu știam! Nu m-am uitat
Nu m-am uitat de mult la Poppy Playtime. Dar ce fain acest videoclip totuși. Harley Saber, chapter 4. Ia, haideți să vedem. Dar nu e obiectiv. A doua, chapter 4. You and Poppy! Ia, haideți să vedem. Your fault! But to kill you! Mamă! Kill everyone who hurt them! Wow! Nu am înțeles această moarte. Văd că iese ceva din țava aia. Dar nu știu ce iese din acea țavă. Voices lie! You lie! I tried to be better, to be who they need. Smart enough, not good enough, not... Mamă, ce țipă! Doi. Ai, sorry, îmi cer scuze. Îmi cer scuze. I'm sorry. Îmi cer scuze. Ia. Mamă, ce dinți mare are. Chapter 5. Lily Love Braids. Mamă, ce horror arată. Let you into my house. I let you come to my tea party. This is how you repay me. Ce voce. Și cade de pe nor. Da, cade. Mamă, și cade și norul pe ea. Mamă, Heidi și Kissy. La chapter 5. A 11 și a 12-a. Moarte. Mamă, nu e aia din desenul animal, nu mai știu cum se chema. Mamă, ce ciudat arată acum, ce horror arată. Ia, ce se întâmplă? Mamă, ce horror! Chapter 5, a 13-a moarte. The Player. Cred că noi? Adică jucătorul, ia să vedem. Nu pot să cred. Murim noi. Acum moare jucătorul. Ia. Mamă. Uite, suntem luați cu această creatură. Suntem luați cu această creatură și... What? Ce face? Ne bagă în acea substanță? Ia. Iată. Iată ce se întâmplă în acest videoclip spectaculos. Ia să vedem. Ia băieți. Haide, boys, să vedem ce se întâmplă. Acum. Conscience finally getting the better of you. May you descend into the dark and the dust. Welcome home. We still need you. E gata, băieți. Dacă v-a plăcut acest episod, să dați un like acolo și un subscribe. Și pa, pa!